bine așa. Să facem tot ce vrem și ce nu vrem, chiar dacă vrem să mai scăpăm cumva. Că tot ce ne arătăm, că tot ce învățăm, duce tu încerci să ne răscopești și ne le aruncăm. Da. În care timpul a stat, unde putem să ne aruncăm fără să deranjăm un timp disperat. Un timp în care ai stat, un timp de aruncat, un timp în care încerci să ne povestești una din să vezi. Poate e mai bine așa. Să facem tot ce vrem și ce nu vrem, chiar dacă vrem să mai scăpăm cumva.